Florin. Present. Domnul Antoniu Ionel Florin. Present. Domnul Antan Adrian. Present. Domnul Vasile Vasile. Domnul George. Domnul Tipen George. Domnul Convingu. Present. Domnul Florin. Present. Domnul Constantin. Domnul Usoiu. Present. Domnul Vasile Florin. Domnul Vasile Adrian. Domnul Vasile Antonin. Domnul Ciuborivie de Regasătie. Domnul Vasile Florinca de Regasătie. Domnul Ședință, Cunoști. Bun ziua. Trecem la articolul, da? Se convoacă Consiliul Local Comunei Coțofene, județul Bacău, ședință ordinară pe data 28 septembrie 2022, ora 13, în sediul Comunei Cultural Coțofănești, având următoarea ordine de zi. 1. Prezentarea raportului de audit a curții de concurs din luna iulie 2022. 2. Proiect de hotărâre privind luarea act în raport audit. 3. Proiect de hotărâre privind instituirea unei taxe pentru utilizarea infrastructurii publice locale, drumuri comunale sau forestiere 2022. Numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării drumurilor comunale de către SC Helgrad, Decora, SRL, Borlești, județul Neamț. Numărul 5. Proiect de hotărâre privind acordul de acces la drumurile comunale și de exploatarea SC Delgaz Grid S.A. pentru realizarea lucrărilor de montare fibră optică. Numărul 6. Proiect de hotărâre privind rectificarea de buget pe anul 2022. Numărul 7. Desemnarea Consiliului Local în Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale din Comuna Coțofănești. Și ultimul punct, diverse. Aici am prezentat dumneavoastră raportul? Nu, stați așa. Mă întrebați dacă nu sunt dacă au ceva conflictat la proces verbal ședință. Și supuneți, dacă nu are de conflict la ordine de zi, supuneți. Supuneți, dar nu a fost scris. Sau redactat. Da, a fost supuneți. Dar a fost supuneți la ședință, urmă, mai să fie specificat. Ce? Și acum a fost supuneți la vot cu ordine de zi. Dar ce s-a întâmplat? Procesul verbal a fost redactat. N-a fost redactat? Adică nu l-a pus la dispoziție. Da. Păi asta spune, mă. Dragul, dacă ai ceva de spus, spune cu subiect și predicat, cu încerantul și... Am spus că procesul verbal a fost redactat. Păi și lasă, dar adică nu mi s-a dat. Acum poate fi redactat un proces verbal, fără să mă fie mânat. Și tot aia. Adică nu ni s-a anulat procesul verbal de la ședința anterioară. Da. Și prin urmare, nu aveți cunoștință de conținutul întregimei acestui proces verbal. Despre asta este vorba. Asta trebuia spus prima dată. Păi, dar nu am știut că nu o... Păi, dumneavoastră conduce în mod de sfârșit înțelegător. Este prima dată când este președinte de ședință. Și om așa a sfârșit dumneavoastră. Mai cu emoție, mai... Na. Despre asta este vorba. Trebuie să supunem la vot. Da. Avem majoritate. Da. Deci un anumit anumit, da? Da. Bun. Prezentarea raportului de audit a curții de conturi. Da, ce mă rog să văd la tine? Da, ăla... Da, nu, am văzut și pe ăsta. Eu nu mă o să vă citesc. Da. Bună ziua, doamnelor și domnilor consilieri. Mulțumim presiei care este prezentă și țin încă o dată să-mi cer scuze pentru întârzierea pe care am avut-o la începutul de ședință, pentru faptul că am fost prins cu niște probleme de serviciu, nu personale, și am întârziat 10 minute în sediul. Da, o să vă dau citire la primul punct pe ordinea de zi și o să vin cu referatul de aprobare la proiectul de hotărâre privind luarea raportului de audit financiar numărul 655-59 din 0208-2022 cu decizia numărul 22 din 23-08-2022 ale Curții de Conturi a României, Camera de Conturi Bacău, prin adresa numărul 81.540 din 29.08.2022 a Curții de Conturi a României, Camera de Conturi Bacău, ni se comunică raportul de audit financiar al Camerei de Conturi Bacău, numărul
755-59 din 02-08-2022, precum și decizia numărul 22 din 23 august 2022, cu solicitarea de a fi apusă în discuția Consiliului Local, Comunal și de a se transmite extrasul procesului verbal și hotărârea luată față de măsurile discuse prin decizia numărul 22-23-08-2022. Prin proiectul de hotărâre de față se află documentele transmise și se specifică că măsurile dispuse vor fi duse la îndeplinire de primarul comunii, bineînțeles, pe aparatul pe care îl administrează, îl coordonează. Având în vedere cele de mai sus, supun dezbatere și deliberările Consiliului Local Comunal, proiectul de hotărâre pe care vă o să vi-l prezint imediat, dar ăsta este proiect și așa. Cum o să dau și citire proiectul de hotărâre ca să câștigăm timp, o să trecem peste preambulul legal, că deja este pomenit în referatul de specialitate, și la articolul 1. Se arde raportul de audit financiar numărul 755-59-208-2022 al Curții de Conturi al României, Camera de Conturi, Camera de Conturi. Articolul 2. Se arde decizia numărul 22-23-08 emisă de directorul adjunct al Camerei de Curții de Conturi, privind măsurile dispuse cu menținerea ca acesta să fie dusă la îndeplinire de către primarul comun, domnul Calariu Zăran, prin aparatul de specialitate, ceea ce vă spuneam mai înainte, anterior, și 3, prin grijă secretarului general al comunei, prezentă hotărâre, se va comunica prefectului județul Bacău, primarul domnul Cuțubanești, Camerei de Conturi Bacău, compartimentul financiar contabil, și va fi publicat prin afișare la sediul Consiliului Local și pe pagina de internet a primăriei. Semnează inițiatorul este primar și este avizat din punct de vedere al legalității de secretarul general al comunei Cuțubanești. Acum, o să fac câteva specificații și dumneavoastră, dacă o să aveți ceva clarificări și nelămuriri, o să mă întrebați. După cum bine știți, la o perioadă de 3 ani, ciclic, se întâmplă la 2-3 ani, de regulă 3 ani, se controlează unitățile administrativ-teritoriale de către Curtea de Conturi, unde ar fi controlată și alte instituții, dar în general cele cu acționariat majoritar de stat și merg și chiar la societăți comerciale private. Curtea de Conturi urmărește felul cum se cheltuiește banul public. Deci de asta spuneam că primordial sunt instituțiile publice, acolo unde se derulează sau știu, se lucrează cu banul public. Deci cam la 3 ani de zile, la 2 ani sau ori de câte ori este nevoie. Dacă sunt probleme deosebite, poate vine chiar și fiecare an. Se vine și se face un audit, se face un audit financiar contabil în care se vede cum s-au cheltuit toți banii care au intrat și din taxe și impozite locale, banii care ne vin prin, cum știți foarte bine, bugetul local se formează din banii repartizați de la administrația finanțelor publice, ceea ce vine la Consiliul Județean și din taxele și impozite locale. Nu mai punem fondurile europene, alea sunt altă mâncare de pește, are prin Ministerul Dezvoltării, e altă... Aia e separat. Bun. Deci vine și controlează, dar nu înseamnă că nu controlează și cum cheltuiește acei bani. Controlează cum se cheltuiește fiecare bănuț și pe un pix pe care îl cumpea. Există legea achizițiilor publice, se publică pe SIAP, sistemul electronic, SICAP se numește mai mult, sistemul electronic de achiziție publică, și se urmărește felul cum s-au cheltuit banii. În urma controlului, ce vreau să spun? Controlul acesta a durat o lună și jumătate. Deci vine doi domni, sau un domn și o doamnă, deci două persoane, din cazul Curții de Conturi, și stau cam o lună și jumătate, pentru că ia fiecare compartiment în parte. În primul și în primul rând, îmi interesează zona investițiilor. Acolo unde se manevrează sume de bani mai mari, dar și până la ultimele achiziții cu mărucișuri, artele, spițuri, servicii de mentenanță și așa mai departe. Nu o să intru prea multe amănunte, că o să pierdem timp. Dacă aveți ceva neclarități sau știu curiozități, o bine satisfac. Chiar mă pricep.
A, și mă urmă la curții controlul la Curtea de Conturi, nu avem de plătit niciun leu. Este prima dată, am mai plătit de sume mici, nu importante. Acolo nu mai fost probleme, s-au mai dat înapoi de la sporul salariare. Au mai fost anumite chestiuni, dar minore, nu de fond, de suprafață, să zic așa. Nu avem de plătit noi ca și UAT nimic, decât sunt anumite neclarități, sau știu, neconformități cu anumiți agenți economici care trebuie să le rezolve serviciul de contabilitate la noi cu și serviciul de investiții, în speță doamna contabil și doamna inginer de la serviciul de achiziții publice, cu anumite conformități în ceea ce privește un asfalt de la Tămășoaia, unde niște sume care ar trebui să le mai plătească. Da? Prin compensare s-a ajuns la concluzia că s-ar acoperi un acord, dar nu ar trebui să făcute niște lucruri. În rest, nu. Și mă repet, ca și UAT, ca și servicii, ca și compartimente, nu avem de plătit nici un leuț. Asta trebuie de ținut. Cu aceste fiind zise, eu mulțumesc pe această cale și am mulțumit personal, colectivul pe care îl conduc, compartimentelor pe care le am sub ordine, pentru activitatea pe care s-au desfășurat-o și că sunt mândru de felul cum își duc la îndeplinire sarcinile de serviciu. Eu încă o dată repet, avem un serviciu cu oameni competenți, bine pregătiți profesional și responsabil, ceea ce nu-i de aici de acolo. Și de aceea le mulțumesc încă o dată și sper să țină tot așa. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă aveți ceva probleme de întrebat, vă stau la dispoziție. Bun, Mago. Dacă ați cineva ceva în comisii, haideți să punem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Avem o abținere ceva? Nu. Ce a zis că n-ai dat bani? Nu vreți că punctul 2 este legat de punctul 1. Păi da, asta vreau să fac. Și să puneți, dacă și acolo au ceva probleme, că este legat umbilical de primul punct, e aceeași chestie. Aveți cineva ceva obiecții? Nu. Păi pune la punctul 2. Da, punctul 2 este umbilical legat de primul punct. Aceeași cu 2. E aceeași. Aveți ceva? La mine se pune proiect de hotărâre privind instituirea unei taxe pentru... Nu, mă, spune. S-a modificat toată ordinea de zi, dar am zis la început. Când ați spus? Am zis. Sunt 7 plus diverse. Sunt 7 puncte plus diverse, am zis. Le-am citit cu toate. Iar unul e aceeași treabă cu 2, doar că trebuie să-l luați la cunoștință. Da? Sunt ceva probleme? Trecem la numărul 3? Da. Proiect de hotărâre privind instituirea unei taxe pentru utilizarea infrastructurii publice, locale, drumuri comunale sau forestiere, pentru anul 2022. Vă rog să citiți referatul special. Da. Proiect de hotărâre privind instituirea unei taxe pentru utilizarea infrastructurii publice, locale, adică drumuri comunale sau forestiere. În conformitate cu prevederile articolului 486, alineatul 2 din legea numărul 227 pe 2015, privind codul fiscal, consiliile locale pot institui taxe speciale pentru destinarea sau utilizarea echipamentelor destinate obținerii de venituri care folosesc infrastructura locală pe raza localității. Pe raza localității există un număr de 3 balastiere din care se transportă petriș și alte produse, precum și un ocol silvic, care monitorizează agenții economici care exploatează materialul lemnos. Atât balastierele, cât și agenții economici din silvicultură utilizează infrastructura publică locală. Prin urmare, prin proiectul de hotărâre de față, se propune atât stabilirea taxei de utilizare a infrastructurii publice locale, cât și procedura de încasare a acesteia. Având în vedere cele mai sus, supun dezbaterii deliberării Consiliului Local Comunal proiectul de hotărâre, inițiat de primar Viorel Olariu. Știți proiectul de hotărâre? Fără partea de expunere. Fără, la propunere, da? Da, da, la propunere. Aliniatul 1. Se aprobă instituirea unei taxe pentru utilizarea infrastructurii publice locale, adică a drumurilor comunale sau forestiere, ori a altor categorii de drumuri aflate în proprietatea sau administrarea comunei, de către echipamente, utilaje, etc., destinate obținerii de venituri
Potrivit articolului 286, alineatul 2 din Codul Fiscal, conform anexei numărul 1, la prezenta hotărâre parte integrată din aceasta, taxa destinată întreținerii, repararii și modernizării infrastructurii locale. Numărul 2. Se aprobă procedura de colectare și plata taxei menționate, inclusiv sancțiuni conform anexei numărul 2, la prezenta hotărâre. Articolul 2. Cu ducere la îndeplinirea prevederilor prezentei hotărâri, se încredințează primarului comune și compartimentelor de specialitate ale primăriei. Articolul 3. Prin grijă secretarului general comunei, prezenta hotărâre se va comunica instituției prefectului județului Bacău, primarului comunei Coțofănești și compartimentului financiar contabil din cadrul aparatului de specialitate al primarului comunei Coțofănești și va fi publicată prin afișare la sediul Consiliului Local și pe pagina de internet a primăriei. Inițiator primar Viorel Olariu și avizat de domnul Vasile Mane, secretar general. Așa. Da, nu mai da, asta e. Da, vreau da, să ajung da, aici, la sub. La sub, da. Da, da, la sub. Scuzați, taxa pentru utilizarea infrastructurii publice locale, a drumurilor comunale sau forestiere, ori altor categorii de drumuri aflate în proprietate sau administrare comune de către echipamente, utilaje destinate obținerii de venituri potrivit articolul 486 al alineatul 2 din Codul Fiscal. A. Taxa de peiaj pentru utilizarea drumului autoforestiere sau taxa pentru utilizarea altor categorii de drumuri aflate în proprietate sau administrate comunei Coțofănești, stabilită și colectarea în vederea modernizării, întreținerii și reparației acestora se stabilește după cum urmează. Pentru transport de material lemnos în valoare de... trebuie să o stabilim. Da, n-ați spus. Și da. Pentru transportul materialului de carier de balastieră trebuie da. Doar la fel să o stabilim? Da. M-am informat pe internet. Taxa oscilează între 4 și 5 lei pe metru cub, respectiv pe tonă la balast. Deci asta e, asta e taxa. Uitați dacă vreți să vă spun. Oscilează de 4 și 5 lei. E vorba de 45 tragi. Da, da. Dar este, nu este hotărâre mai veche. Dar nu, a, era pentru balastiera lui Șoarea asta. Nu e cu procedură de casare, deci aia... Da, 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 aveam o... Aveam o hotărâre pe Consiliul Local, de să vă... Hai vreau să explicăm, deci... Dar nu, era și pentru... Aveam și, da, nu, ați spus bine, unde aveți dreptate. Era hotărâre de Consiliul. Da. De regulă, aceste hotărâri de Consiliu Local se reiau aproape an de an. Deci se reînnoiesc. Nu înseamnă că o abrogă pe aia altă, dar de regulă, dacă se merge pe alte prețuri, o abrogă și pe cealaltă. Dacă nu, rămâne aceeași și pe cealaltă. În ceea ce privește cu acest transport de material de noastră, mă leg de primul punct. Eu am rugat pe domnul inginer șef de la doctorul Silvii Căiuț, ca atunci când și dumneavoastră, lucrând la Silvic, ați avea un cuvânt de spus și chiar vreau să mai adaug și ceva în ceea ce privește polemnele. Am spus, domnule, atunci când scoateți la licitație un parchet sau și o cantitate de materiale lemnoase, dați-ne și nouă când încheiați contractul, nu contractul, cantitatea lemnoasă care urmează să exploateze. Ca noi să putem să știm ce bani să luăm transportatorului, cel care a câștigat licitația cu transportatorul poate să fie altul. Transportatorul poate să fie să ia la Brăila, la Constanța. Deci cel care a câștigat licitația să ne vireze o sumă, are 5, dau un exemplu, 1000 de metri cubi, la 1000 de metri cubi, ori 5 lei, ar vine 50 de milioane sau 500 de milioane. Dau, fac un... Aia. Și atunci ar fi clar, da? Refuză ostentativ domnul inginer și eu, inginer șef, și eu am apelat de mai multe ori și am făcut și scris lucrurile. Și niciodată nu s-a... Da, domnul primar, să vedem la... Mai înțeleg, fiecare își apără interesele unității în care lucrează, da? Și eu mă apără interesele localității pe care o reprezint. Cu banii aia putem să facem ceva. Nu mare lucru, dar oricum. Și dacă cumpăr hârtia de Xerox, e un lucru bun. Și dacă plătesc iluminatul public pe o lună, e un lucru bun. Și de asta vă spun că nu găsim înțelegere din partea noi, trebuie să stăm să pândim
cum trece mașina, oprește, dar ăla e pe la Brăila, de regulă care e în partea de la Vare, e la Brăila, dar cum stați, nu că vreau plătit materialul de blu, nu știu, treabă. Și pe bună dreptate, nu mai dau voie să circul, ceea ce înseamnă că îi îngrădesc circulația pe drumurile publice, care iar nu e în regulă, nu să putem întorc cu legea. Și de asta spun că ar trebui să găsim mai multe înțelegeri și sper să găsim mai multe înțelegeri. Dacă nu, vom pune bariere. Bariere, domnule. Așa cum am avut, nu vom mai da drum la circulație. Legat de cealaltă, ca să nu mai merg la diverse parte. Uite, se plânge lumea, foarte multă lume, și nu l-am mai găsit în legile astea, că nu le dați voie să meargă să-și aleme, să aprovizioneze cu lemne, că nu e iată. Pe dumneavoastră vă scoate în față, nu știu de ce, dumneavoastră nu sunteți șef de district Bâlca. Știu că e domnul Ghionoiu, sau cum îl cheamă, domnul Ciubotaru. Și dumneavoastră spune că vă opuneți vehement și chiar cu răutate de asta acerbă să intre oameni să se aprovizioneze cu lemne. Nu, aveți răbdare. Mai mult de atâta, oamenii vă învinovățește că nu îi lăsați să meargă în poienele care sunt proprietatea lor. Dați-le voie la oameni să meargă. Bun. Care lemn mai gros de 8 cm, cum spune legea din codul dumneavoastră, Silviu, că trebuie marcat, că nu știu ce. Dar ăia care fură și taie lemne de 40 în diametru. Și ăsta care vrea să-și curețe, să facă curățitură, că așa se numește. Și vedem noi de la primărie. Lăsați-mă să termin, că eu știu ce vorbesc, că lumea vine la mine. Așa. Că nu le dați voie, că țineți bariera în cuiantă, că uneori spuneți că vă legați și de chestii politice, știa. Eu spun ce spune lumea, nu spun că tot ce spune lumea este adevărat. De partea de mine e gândul ăsta, că știu că se mai și înfloresc lucrurile, da? Dați-le voie oamenilor, că nu să le dați, când o să cadă zăpada, când o să pornească zghibuiala, să ducă, să aducă betul amărât acolo, un cărucioară de lemne care sunt foarte scumpe, în timpul de azi. Și încă o dată, mă repet, nu înțeleg de ce dumneavoastră sunteți șef la districtul Bâlca. Dacă sunteți șef și nu știu eu, nu e nicio problemă. Îmi spuneți acum că sunteți șef. Dar dacă nu lăsați un domnule pe domnul Ciubotaru să-și facă treaba. Păi la dumneavoastră e cheia de la barieră, la dumneavoastră e cheia de nu știu unde. Nu se poate așa ceva. Adică exact cum ar fi eu. Îi dau cheia, îi dau buldozerisului. Păi... Da. Am să vorbesc și cu domnul Ciubotaru, sunt dacă e dudea lui băie, dacă mai e brigade Silvii, dacă nu mai e să le spun. Dar este a fost, domnule, au venit. Dar de dumneavoastră pomenește toată lumea, personal nu am nimic cu dumneavoastră, absolut nimic. E un lucru real în care oamenii vin la mine și nu vin oameni, vin an de an și aceeași poveste. Vă pomenește pe dumneavoastră, nu pe Ciubotaru, nu pe Tomozei care a plecat, nu pe... Foarte bine, eu sunt aici. Păi, dar nu-i nevoie să scrieți, dar nu știu că vreau să șeful aia ce probleme. Dar nu-i voie să spun și eu. Da. Deci, raza comunei Coțofănești, special zona Bâlca, să știți că sunt trei ocoale care se ocupă cu legat de cultură. Noi nu avem decât două cantoare. În momentul de față este un singur parchet, care este Stoian, care exploatează zona noastră. A doua la mână, ocoalele private, deci a fost Daronești în trecut, și acum este o colo, mi se pare că e preluată pădurea de către Ikea. București. Nu vreau să mă știu. Separat, da, e bine. Da. Așa, este și o colo bisericești. Da. Care are și respectiva vreo 30 și ceva de hectare. A doua la mână. Deci, legat de asta, trebuie făcut foarte frumos o adresă din partea noastră, pentru ca să informați dumneavoastră, nu numai verbal și scriptic, și acolo trebuie să vă specifice ceva pe hârtia respectivă. În legătură cu ce? Cu legat de taxa de periaj. Ceea ce spuneți dumneavoastră. Eu am făcut într-adevăr, așa este. Deci, mașinile care pleacă spre Brăila nu pleacă de la Rom Silva, pleacă de la Ocolo Silvic privat. Să vă mai spun încă o problemă. Deci, drumul la Bâlca. Știți foarte bine că a fost când s-a turnat asfaltul, turnat pentru o anumită greutate. Absolut. Da. În momentul de față se trece cu tiruri. Sunt câteva părțiuni care pur și simplu cedează. Deci în Pripoar la Mazăre, inclusiv zona unde este scurgerea către Pârâu, inclusiv când cobori merge despre sat. Sunt încă două puncte pe traseu. Da. În zona Muleru și chiar aici, la, dacă nu mă știu, mai jos de Cicăpârâu,
de la Bunja, tot la fel. Deci sunt niște puncte care, datorită tonajului foarte mare, cedează. Drumul ăsta n-a avut atâta tonaj pe el nici în trecut, să știți. Deci trebuie pus niște indicatoare legat de problema că tonajul este mult prea mare care se circulă pe acest asfalt. Și a doua la mână, legat de chestia cu proprietățile particulare, i-am rugat foarte frumos. Faceți adresă către Ocolul Silvic Căiuț, este cerere tip pentru să-și curețe poiana, ceea ce n-a făcut nimeni și nici în momentul de față n-au venit cu așa ceva, de la diametru de 8 în sus, se marcă, se inventariază ca și în pădurea statului. Sau proprietățile particulare, că sunt și aceleași prețuri. Să tai chitanță, să faci. Dar n-a solicitat nimeni. Din gură toată lumea spune că așa e românul nostru. Dar chestii ca să mergi legal și așa, nu vine nimeni. Și a doua la mână, să știți că eu le-am dat lemn. Dar noi, în momentul de față, ei având mașini, nemai având căruți, în momentul când vine la mine și eu i-am dat lemn, ne-am pățit două cazuri ieri. Deci, mai poți să-mi mai dai 0,39. 0,39 metri cub care e acceptat pentru mașina respectivă când îi dat codul online, îți spune foarte clar. 0,39. Trebuia să-i dau o bucată de 10 cu 4 metri, care are 0,39. Atât puteam să eliberez. Atâta codul tău... I-am acceptat. Deci i-au cărat lemne din alte părți. Pur și simplu le comercializează, dacă le aduce pentru ei, e altceva. I-am rugat foarte frumos. Cei care au venit cu căruțele, da, au venit, le-am dat lemne, i-am condus la fața locului unde am mărcătură și am adunat. Să știți. Deci, în momentul când ai scris un bon și așa, deja spune cantitatea respectivei persoane, legat și persoană și pe mașină. Nu avem nicio vină. E o chestie care e hotărâre dată de... A semnat? Da. Bun. Și, adică sunt pentru taxele astea, adică ceea ce a spus și mai înainte, a fost și o hotărâre veche, dar hai să o actualizăm și să rămână tot la fel. Taxa, o să vedem. N-am fost 5 de 4 de săptămâni. Bun. Bun. Eu m-am lămurit în ceea ce privește cu cele trei ocoare silice care spuneam. Eu n-am primit răspuns la întrebarea pe care v-am pus-o. Dacă dumneavoastră sunteți responsabili cu bariera. Adică dumneavoastră sau... Nu numai eu. Deci... Nu, dar lumea invocă faptul că dumneavoastră sunteți singuri care aveți cheie la bariera și nu dați voie să... Dar mai este un coleg cu mine acolo la dumneavoastră. N-am pomenit niciun lucru. Eu nu știu să stau... Bun, dar de ce nu stă... Bun, întreb retoric așa. De ce nu stă la... brigadierul Silvic, la domnul Codruț, la domnul Ciubotan. Dar știe domnule, are și dumneavoastră cheie. Bun. El ne reprezintă. Bun, nu suport o discuție și cu dumneavoastră. El ne reprezintă. Eu zic după mine că, fiind cetățean al Comunii Cruzofănești, dumneavoastră și fiind și consilier local, de asta ați venit și în Consiliul Local, să reprezentați interesele oamenilor și să-i ajutați. Păi am ajutat. Bun, aveți răbdare, că eu am văzut că am încercat să nu vă întrerup. Bun. Pentru că nu au cereri tip. Dacă dumneavoastră toți sunteți consilier local și dacă tot vreți să ajutați oamenii, nu ne ducem din patru în patru să le cerem voturi. Nu ați dumneavoastră niște cereri tip, dar să le aveți la dumneavoastră. Spune-ne iată, ia cererea asta și completează-o și te duci la primărie să pună viză pe ea, să confirme că virgulă figurează. Suprafața respectivă. Exact asta, dar să le-am spus. Păi, le-ați dat o cerere în mână? Nu le-ați zis dacă v-am întrebat dacă le-ați dat o cerere în mână. Că și la noi vin oamenii ăștia care primesc rechizite școlare, care nu iau bonuri sociale și nu știu. Și îi ajutăm noi. Le dăm cereri, le completăm, îi ajutăm. Că de asta suntem aici. El care se găsește exact ca și pentru... Nu, dar e bine să aveți dumneavoastră acolo la barieră și când vine, dă-i omul în mână o cerere. Uite, nene, mă, ta completează cererea asta. Dar eu de multe ori m-am găsit cu ei pe drum. Mă întreb, le-ați dat vreo cerere vreodată? Le-ați dat vreo cerere vreodată? Dar nu e obligația noastră. Dar nu, eu n-am... Nu, dar eu n-am zis că aveți obligație. I-am întrebat
Nu neapărat să mă uite, aduceți cereri de la, lăsați și la noi. Dar noi am avut cereri de la și să aveți și dumneavoastră. Și dați-i unul cerere. Eu nu m-am erijat în apărătorul celor care comercializează lemn. Și știm toți care cară toată ziua și vinde. E treaba lor, dacă o fac legal, e problema lor, dacă cumpără legal, ea e treaba lor și a instituțiilor abilitate. În speță dumneavoastră, un corp civic, un poliția, poliția civică și mai departe. Nu, aveți răbdare, să termin eu. Eu am înțeles ce ați bun. Haideți să ajutăm oamenii ăștia și să aducă lemnul acum cât vremea mai este bună. Și primul pas pe care trebuie să facem ceea ce v-a spus-o dumneavoastră. Un rând de cere la dumneavoastră, un rând de cere la noi. La noi nu trebuie să ne dumneavoastră, că ne aducem noi. Și învățați-i cu oamenii să le completeze și îndrumați-i unde trebuie să meargă cu ele. Că trebuie aprobată de un corp civic, așa, și că trebuie confirmat de noi că strigurează cu acele suprafețe. Dar trebuie confirmat de corp. Bun, eu știu ce avem. Noi confirmăm că omul figurează cu 0,44 fâneață pe Valea Bâlcii sau pe Gorul. Știm, noi știm ce avem de făcut. Dar hai să-i ajutăm. Și hai să nu ne mai punem bețe în roată. Despre asta este vorba. Păi dacă îi spui, domnule, îți trebuie cerere, omul habar nu are să completeze o cerere. Dă-i o mată și ajută-o să-și completeze. Sau dă-i măcar cerere. Și el se duce. Dacă faci cererea și nu are ce tăia. Poftim? Păi da, păi, îi spui, faci cererea și... Și se duce la coloană și nu are ce tăia. În mare ce tăia. Păi, sică. Asta e întrebare veche. Haideți să încheie eu și haideți. Problema este, exact cum am spus, am să caut să mă conformez, să iau o hârtie, dar se întâmplă de multe ori să am geanta la mine, se întâmplă să nu am geanta la mine, că nu-l fac cu geanta. Bun, atunci trimiteți-i la primărie că nu aveți geanta. Eu am să vă aduc, nu, am să vă aduc model, am să-l predau la dumneavoastră. După aceea puteți face copii ca să-l puteți. Bun, eu am discutat, haideți că îmi batem apa. În momentul de față trebuie să respectăm. Eu am să discut cu ei, am discutat strict. Dar soluția care este, domnul primar, dacă el vine, spre exemplu, vrea să iei gătești sau ce vrea să iei după jos, eu sunt obligat ca să-i eliberez și formă. Dacă el are cantitatea luată, eu ce vin am? Da, am înțeles că este o cotă deci, de lemn deci care este aprobată. Deci ei au avut, prin hotărâre de guvern, cantitatea de 25 de metri cub, care se iei pentru el. Da, cu această discuție va trebui să o port cu domnul inginer șef, cu domnul Orândaru și cu șeful de district, de Ciobotaru. Și după aia, cu ei mă lămuresc. Domnul primar, cum le explicați dumneavoastră? Elegant, așa am explicat și eu foarte elegant, să știți. Da, nu i-ați ajutat. Deci rămâne 5 lei pe sau pe mers. Nu, eu mers, haideți să fie pe 4 lei, mi se pare mult o cantitate de lemn de la 1000 de metri cub. 4000 de lei. 40 de milioane? Da, nu e mult. Ești 5 lei, nu e mult. Stabiliți numărul să influențeți. Care, cum vă gândiți? 4 sau 5 lei? 4 lei. 4 lei? 4 lei. Acum să-i plătească cu lui. Numai să-i plătească. Să vedem cu ei ți-l luăm. Cine ți-l luăm? Comisiile. În cealaltă? Comisia. Ce vrea să spună Florin ceva. Două vorbe trebuie să spun dacă îmi permiteți. Eu ar veni cu o propunere către domnul consilier acolo. Da. Până la urmă, toți trebuie să avem simț civic și să ne responsabilizăm să facem ceva pentru o cotrofănie. Nu că suntem în slujba consiliului local, în slujba cetățenilor. Și ar vrea să fac următoarea propunere. Dumnezeu, dacă tot are chei la barele și persoanele fizice le oprește, dumneavoastră are cunoștință despre transportatorii ăștia, privații ăștia care au acolo, care au parchete în exploatare, și ar putea să aducă la cunoștința dumneavoastră, la cunoștința OAT-ului Coțofănești, firma X are, exploatează atâția metri cubi de lemn la ocolul Silvic Căiuț. Firma Y exploatează atâția metri cubi de lemn la ocolul Silvic al bisericii. Adică el bănuiesc că dacă s-ar încerca... Nu, stai mult. Deci faci chestia asta, zic eu. Eu dacă aș fi în locul tău, aș încerca să mă implic. În calitate de consilier. Deci nu trebuie să-i cer să o plătească. Nu e persoană juridică. Să ai o persoană juridică care să-ți dea în calitate. Nu mă înțeles greșit. Nu mă înțeles greșit. Eu nu-ți spun să mergi acolo, să-i spun să-i informezi. Dar poți să vii să-i informezi.
firma cu tare îți plătează tot. Pentru că domnul primar din Pacea sau persoana abilitate să încerce să ia legătura. Nu putem de un pic vine cu hotărâre de acolo, zice, băi, mă, numai de aici. Nu, asta 2.000 de metri. Dacă putem să ajutăm, hai să încercăm să ajutăm. Și lucrurile astea plătează din plătează. Cât am, 1.000 de metri. Păi ar 1.000 de metri. Domnul Rizu, stai, cum ești cu așa? Ce poate ai de 5.000 de spate a mântuia? Ikea. Ikea, nu? Și acolo silnic Ikea. Dar nu, și este un partid care îți plătează, dar are 1.000 de metri. Și îți plătează, deci mari zbulinete când a adus demnitudine, a adus de la dânge. Păi asta, uite, vii și atunci la cunoștința. E la o vorbă. Nu contează dacă nu e tare cunoștință. Pentru că urcarea vizată de la coadeu, că s-o fărere, să iau să cercetezi. Arhitezul din timp asta, degeaba. Păi nu, dar nu trebuie să o faci, nu trebuie să o faci. Domnul, nu se poate face. Eu nu sunt în puternici pentru așa ceva. Eu ți-am spus în momentul mai de față. Dar primăria, rog, ce-o vădesc, este un obligat. Adică să vă spun. Deci, o consecvență că ești pentru drum pe forestiere care îl întreține în zona Dâlga, că pur și simplu drumurile forestiere, care sunt de la brigadă în cornă, sunt ocoane private. Deci, inclusiv cu ocoană bisericesc. Sunt sigur că respectivele societăți plătesc taxe de periaj către ocolul Silvii Căiuți, ce este deținutul ocolul Silvii Căiuți. Pur și simplu, ceea ce spune Florin Voi, că n-am cunoștință de cauză legată de taxa care se plătește. Dar nu de-asta. Dumneavoastră, ca puternic și ca primar al comunei Coțofănești, faceți adresă exact de la drumurile care vin de la brigadă, în jos, aici se trece. Și inclusiv mașinile care gândă balast. Din zona... Nu știu de ce a dat zbatele pe dumneavoastră, eu știu ce am. Eu nu asta am spus. Eu am spus că n-am primit răspuns doar asta. Eu nu asta am spus. Deci, Trecem la punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării drumurilor comunale de către SC Helgrad de Cora SRL Borlești, județul Neamț. Aceeași treabă. Trebuie indicat neapărat folosirea drumurilor publice, da. Indicat societate. Da, o să zică cineva care vom parte trip cu ea. Eu am cerut. Da. Nu. Conform... Nu, asta era da. Domnul secretar. Da. Neapărat dacă cineva solicită, trebuie neapărat pomenit cel care solicită. Da. Să credem că există un partid prim. E vorba de folosirea drumurilor publice. Da. Doar atât. Și aici e vorba de... Că au venit cei de la Borlești, de Neam și au solicitat că vor... Da, în mare să vă explic, azi nu mai citit ce trebuie numai proiectul de hotărâre. Da, e o societate, eu nu știu dau numele, e o societate care e solicitat, dar asta o puteam lua și fără să solicite nimeni. Adică o hotărâre de Consiliul Local privind stabilirea taxelor și impozitelor locale pe drumurile locale, neapărat că și când vine cineva, ai hotărârea pregătită, neapărat trebuie să vină. Bun. Una peste alta, vreau să vă informez, va începe lucrarea mare de investiție a regularizării cursului râului Tropici. Ceea ce automat trebuie să ne bucure, în primul rând, pentru că ne ferește pe noi, vorbesc ca și comună, ne păzește proprietățile agricole, că, slavă Domnului, noi nu suntem amenințați cu a fi inundați ca și locuințe, ceea ce se întâmplă la Urichești, la Burabăi, și un lucru foarte bun. Și nu avem, dar avem zone de teren care ne le-au, efectiv, ne le-au luat apa. E zona de la Broscărie, cine are în acea zonă, sau la Bartăluzare. Știți foarte bine că acolo s-au luat cei care folosesc în muncesc terenurile, știu, cunosc foarte bine zona, acolo le-au efectiv, le-au luat din teren, cred că mai jumătate. Mai jos de balastieră. Mult mai jos. Mult mai jos. La canalul putem, eu cunosc foarte bine zonele, așa că... Da. Și vin și regularizează acest curs al râului Trotuș. E un lucru bun, în primul rând, că ne pădește proprietățile. Deci nu e cazul locuințelor, că la Trotuș, de la noi până la locuințe, e un kilometru jumătate, nici vorba de așa ceva. Plus că și diferența de nivel. Și în al doilea rând, pentru faptul că se creează locuri de muncă. Și în al treilea rând, pentru faptul că vin și niște impozite pe salarii la
administrația publică nu poate. Poate poți să fănești. Asta e un lucru foarte bun și ei vor folosi aceste drumuri. E, în ceea ce privește drumul care îl folosește de la din Albia Majoră, Minoră, Atrotușul. În ceea ce privește drumul care vine până la calea ferată, acel drum nici nu este al nostru, nu este al primăriei. Este al oamenilor, este drum de exploatare agricolă. Așa se numește, este drum care îl folosește toată lumea pentru a merge la proprietățile lor agricole. În ceea ce privește de la calea ferată încoace, de-abia putem discuta de drumurile locale. Și e drum comunal. Noi putem să cerem folosință doar pe porțiunea asta la calea ferată până la șosea, care ar însemna vreo 300 de metri. Linia aia, vorbesc, că nu cred că e mai mult de 3. Jumătate de kilometru nu e sunt ciufă. Nu. Deci noi pe zonă, pe acest... Pe bucățica asta, pentru noi somnul ăsta. Acum, și aici e o problemă cu taxa. Stai bă, frate, eu îți dau ție 4 lei, 5 lei. Dar eu una să merg pe 3 km și una să merg pe 300 de metri. Zic eu că e o diferență, totuși. Dacă strâng drum, ți-l strâng numai pe 300 de metri. Dar nu ți-l strâng pe 3 km, pe 3000 de metri. De asta zic că hai să scântărim un pic. Hai că la lemn ne-am înțeles. Că-ți văd 2 km jumate, 3 de la barieră până la DN 11 ani. 4, uite. 4 km. Nu, vorbesc de până la bariera cu voi. Nu știu dacă sunt 4, până la bariera cu voi. Ori și 4, nu vă contează. E, da, aici e vorba numai 300 de metri. Hai să zicem 5. Nene, parcă n-ai cum să-i cer 5. Păi, nu puțin cu ursul, știți? Nu, dar e lumea mea de rigoare. Da, parcă nu e ortodox. Pe 300 de metri se tot 5 lei. Adică, zic, bine, trebuie cântărită chestiunea. Dumneavoastră, propuneți. Domnul președinte supune la vot, nicio problemă. Eu am zis că vă vreau să venim undeva, cu 2,5, 3 lei. Eu am zis că 2 lei pentru 300 de metri este de ajuns. Problema este că ei fac exploatații și a doua mână ar trebui să facă și îndiguirile astea. Atunci putem să mai diminuăm dacă este în sus. Face domnul nou ce face. Dacă regularizează, cum credeți, face îndiguiri, cu gabioanele, regulă ăsta se folosește cel mai mult, cu gabioane sau chiar, cu zil. Sau chiar îndiguiri de pământ. Nu de pământ. Nu de pământ. Până la balta regioasă primar este făcut. Ce se poate? Îl comercializează, nu? Că nu-și mergem cu 3 lei și gata, ce mai 2-5. La 300 de metri. Ce ziceți? Este mult, bă. Nu, pe un 3 lei, zic. 3 lei, nu? Domnul primar. Da. Fiți mai explicit. Respectiv o să plece din zona asta, o să ducă la Urechești, nu are treabă cu zona noastră. Ieți-mă și până la noi, ieși și dar lumea, atâta timp pe porțiunea care o establează și o transportă pe zona noastră. Dacă pe zona Urechești, e zona Urechești. Noi vorbim de la calea ferată până la șoseaua națională. Dar lucrează de partea de jos și o să fie de toată zona. Iar drumul, și mai fac o specific, iar drumul de la calea ferată în jos, fiind drum de exploatare, pe care îl folosește proprietarii de terenuri au obligația, prin contract cu care o facem, să-l întrețină, adică să-l repare. Da. Și au tot interesul să-l strice în ce utilare. Să pună bala, să-l niveleze, nu să-l toamne. Exact. Despre asta este vorba. Da, deci numai ce scavează pe zona noastră. Ce scavează pe zona Urechestului, va plăti Urechestului. Sunteți de acord cu 3 lei sau propuneți mai mult, mai puțin? Supune la vot. Cu comisie. Da? Să spune la vot. E bine așa? Pentru 3, nu? Da, 3. Da? Totuși. Pentru ăla merge 4 km și ăsta merge până la 300 de metri. O să-ți vină cu greu, băi, și-ți vină cu gabarit, cu... Până la urmă e și un avantaj pentru OAT Coțofănești, că aducem bani la OAT Coțofănești. Eu nu dar să nu... Da, dar era bun de impus un tonaj tot. Pe aia, că eu nu se țin care să-ți facă. A, aia nu puteam ca altul. Ei oricum valorifică. Tonajul se prevăză prin lege, nu știu să... Nici nu trebuie să-l dezvoltați dumneavoastră. Asta cere părerea specialistului care a făcut asfaltul și spunem ce e hotărârea. Șoseaua are 35 metri, drumul nostru are 10 centimetri. Compară stratul din...
Trecem la punctul. Acum, de, scuzați, fac o paranteză la ce a spus domnul consilier. Acum, de tonaj și nu prea le frică lor de noi pe aici, spune. Dar el e și CTR-ul și îi urcă pe cântar. Acolo e problema. Nu, ies la asfalt. Ies la asfalt. Deci la noi cu 300 de metri nu-i caută nimeni. Nu că e clar. Nu se pune la noi dacă rezistă asfaltul. Dar nu-i problemă, dar nu-i frică, nu-i frică de mine ca oate. Le-i frică, e CTR-ul, că va circula și pe drumul ăsta până la Bunești. Doar ăla nu-l duce la mine. Mă refer la faptul că șoseaua are alt tonaj. Să refer la nu corespunde tonajul aici. Nu are șoseaua. Era părerea specialistului. Stratul de asfalt are 30 cm la șosea și ăla are 10 cm. Ce era părerea specialistului. Bun, trecem la următorul punct, da? Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind acordul de acces la drumurile comunale și de exploatare a SC Delgaz Gridesa pentru realizarea lucrărilor de montare fibră optică. Inițiator Viorel Luan, primarul Comunei Cotroceni. Citește numărul 5. La proiectul de hotărâre privind acordul de acces la drumurile comunale și de exploatare a SC Delgaz Gridesa pentru realizarea lucrărilor de montare fibră optică. Prin adresa numărul 347 din 13.9.2022 a SC Romproiect Electro Serelec Lujna Poca, în numele și pentru Delgaz Gridesa se solicită acordul de acces la drumurile comunale și de exploatare de pe raza localității pentru realizarea lucrărilor de montare fibră optică pe LE 118 kW Butinaș Conțești. Având în vedere că lucrarea nu necesită ocuparea domeniului public, ci numai utilizarea drumurilor publice de exploatare cu utilajele executante. Având în vedere că prin decizia Autorității Naționale pentru Comunicații numărul 997 din 2018 nu sunt stabilite tarifele pentru utilizarea domeniului public pentru localitățile de rang 4 și 5. Am inițiat prezentul... Băi, lăsați-o la, că după aia nu o să știți ce am zis, domnul Sorin. Am auzit. Așa, am inițiat prezentul proiect de hotărâre cu menținerea că acordul pentru utilizarea drumurilor publice și de exploatare se dă gratuit. Având în vedere cele mai sus, supun dezbatere și deliberării cu comisii, Consiliului Local Comunal prezentul proiect de hotărâre. Aici este domnul Sorin. Proiectul de hotărâre. Proiect de hotărâre. Privind acordul de acces la drumurile comunale și de exploatare a SC Delgaz S.A. Delgaz Gridesa pentru realizarea lucrărilor de montare fibră optică. Primarul Comunei Cotofănești Bacău. Văzând referatul de aprobare a domnului primar Olariu Viorel, registrat la numărul 4452 din 21.09.2022. Având în vedere raportul de specialitate a domnului Manea Vasile, secretarul general Comunei, înregistrat la numărul 4493 din 21.09.2022. Având în vedere adresa numărul 347 din 13.09.2022 a SC Romproiect Electro SRL Cluj-Napoca, numele SC Delgaz Grid SRL, având în vedere avizul favorabil al Comisiei de Specialitate ale Consiliului Local Comunal, având în vedere prevederile numărul 43/1997 privind drumurile publice, văzând dispozițiile deciziei numărul 997 din 2018 a Autorității Naționale pentru Comunicații, având în vedere prevederile articolului 129 alineatul 7 litera M din OUG numărul 57/2019 privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare. În temeiul articolului 196 alineatul 1 litera A din OUG numărul 57/2019 privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare. Articolul numărul 1. Se dă acordul gratuit de acces pe drumuri publice și de exploatare de pe raza Comunei Cotofănești, SC Delgaz Gridesa, pentru realizarea lucrării de montare fibră optică pe linia electrică aeriană 110 kW Butinaș-Conțești. Articolul 2. Prin grijă secretarul general Comunei, prezentăm hotărârea și se va comunica instituției prefectului județului Bacău, primarului Comunei Cotofănești județul Bacău, SC Delgaz Gridesa, compartimentul de urbanism. Se dă un număr, inițiator primar Violet Bolardu, avizat pentru legalitate secretar general Vasile Mane. Și cam asta e. Dacă e gratis, e gratis, e gratis. Da. Da. Comisiile, dacă... Da. Nu s-a propus taxă pentru că folosește utilaje normale. Așa? Folosește normal, nu cară materiale.
Și este decizia omului care prevede pentru locuitori de rangul 4-5, nici măcar dacă trece prin imaginea drumului subteran, nu se poate încasa. Văzând ce dispozițiile Nu înțeleg de unde găsite clasificarea asta, că noi suntem locuite de la rangul 4 sau 5. Rangul 4 sunt comună de gradul 2. Da, da, localitatea de rangul 4. Ce criterii stau la baza? Îmi întreb și eu, chiar n-am oferit. Păi, cu legea 350. Dacă noi suntem de rangul 4, atunci o comună de aia, uitată, vai mama e prin vasul lui. Aia de rangul 8. Este favorizat. Și-am întrebat și la societatea. O comună în care ai apă, ai gaz, ai infrastructură școlară, sportivă, cu o calitate de grad 4. De rang 4. Suntem 4 sau 5? 4 sau 5. Da. Ei, și la urmă, până la urmă, e omul e stat în stat, ei ne iau bani cât cu liota, cât pot și cât nu pot, adică mai mult ne fură decât ne ia. Da, și noi îi dăm că suntem frat. Ei, ar trebui să le luăm un frat, dar cum să-i luăm? E lucrare de interes național, linii ferate, liniile aeriene de curent și n-ai ce să le faci asta. Da, așa când zic astfel. Așa când o iei oamenii care au văzut acolo, s-a stricat. Recunța la acolo. Unde de acolo e vorba? Înainte trebuia pornit. Deci au zis om de calea ferată cu zona... Da, aia nouă, care au făcut-o acum, nu? Da, da, da. Pe proprietățile care intră, au luat de la primărie, au dat, stați ca să vă lămăresc, să vă lămăresc. Au luat situația de la primărie, inginerii de resort din cadrul primăriei au spus cine au proprietăți, au luat legătura și despăgubește dacă o sumă infimă, foarte, foarte, foarte mult. Oh, 10 lei, 20 de lei, 30 de lei, adică ceva de rizor. Asta e. Dacă ar fi să le luăm bani, ne-am luat terenul acolo, dreptul stâlpului, plus cu omul plătește la primărie. Este investiție de interes național și nu plătesc nimic. Ei, căile ferate, gazul și așa. Autostrăzi. Din legea expropriere. Atâta timp cât sunt făcute de transelectrica, pot înțelege, dar când e vorba de gel gazgrid, care e firmă privată, ar trebui să facă omul să facă o diferență. Firme private, dar cu interes răspund prea la cea mare. Aici e problema. Aici. Mai ales dar că noi n-am zis să pentru metri pătrați îi scade omului din impozit. Omul plătește da, de care plătește. La acolo, da, este, a venit și au scos bucata aia. Au scos-o în afară? Da, da, au scos. Nu cred că e scos. Nu mă, adică nu... Face carată, e scos. Dacă e scos, că nu cum e. Adică, până la urmă, dacă ăla plătește, nu plătești pe el. S-o organizează 20 de metri pătrați. 20, 30, da. Da, da, bine, că nu... În bănuța cetățeanul. Valatoria poliția, știe, mă, s-o scuțații. Asta e. Bun. Ce vorbești tu, bă? Nu mă vorbesc cu... Comisia. Aici ce faci. Aici se fac mâna. Să votăm atunci. Deci, în următorul punct, numărul 6. Proiect de hotărâre privind rectificarea de buget pe 2022. Citiți, referatul și în nou. Da. În proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022, prin adresa numărul 2478 din 1 ianuarie 2022, al ANJF, Administrația Județeană a Finanțelor Publice Bacău, ni se retrage suma de 2000 de lei de la învățământul preuniversitar de stat. Prin adresa numărul 2831 din 26 ianuarie 2022, ni se alocă din sumele defalcate din TVA pentru echilibrarea bugetelor locale suma de 36.000 de lei. În consecință, se impune rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul în curs. În proiectul de hotărâre de față am propus reducerea sumei de 2.000 de lei de la învățământ și suplimentarea cu suma de 36.000 de lei de la Autoritatea Publică Locală, Bunuri și Servicii. Având în vedere cele mai sus, supun dezbaterii deliberării Consiliului Local prezentul proiect de hotărâre. Păi, de ordonare, fără mai citiți da. Motivațiile. Da, da, da. Au avut ordinea de zi, să știi.
La punctul. Da. Propune. Articolul numărul 1. Se aprobă rectificarea bugetului local pe anul 2022, după cum urmează. Venituri. Se diminuează cu suma de 2.000 de lei, capitolul 110.202, sume defalcate din TFA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, orașelor și municipiilor. Se suplimentează cu suma de 36.000 de lei, capitolul 110.206, sume defalcate din TVA pentru echilibrarea bugetelor locale. Cheltuieli. Se diminuează cu suma de 2.000 de lei, capitolul 650220, bunuri și servicii. Se suplimentează cu suma de 36.000 de lei, capitolul 510.220, autorități publice, bunuri și servicii. Articolul 2. Prin grija secretarului comunei, prezenta hotărârea se va comunica instituției prefectului județul Bacău, primarului comunei Coțofâni județul Bacău, compartiment financiar contabil, publicată prin afișare la sediul Consiliului Local. Se dă un număr inițiator primar Viorel Olariu, avizată de secretar general Mania Vasile. Da. Cam atât aici. Două cuvinte doar atât. Deci se retrage de la îmbățimul la capitolul 2.000 de lei. Și se dă ești... Nu, da. Aveți răbdare, că o luați repede și unii. Și dă 36.000 de lei, 36.000 de lei, înseamnă 360.000 de lei, care înseamnă, se suplimentează la bugetul local pentru echilibrarea bugetului local, dar acești bani sunt veniți cu dedicații pentru plata, deci asta nu știați, vedeți, pentru plata acțiunii de recenzare. Deci știți foarte bine că a fost acea acțiune de recenzare care a avut loc în vară, undeva nu mai știu exact data, cum a fost, că știu că s-a mai prelungit acea dată, și se de-abia acum au venit bani, că au promis guvernanții că în luna septembrie dau. E dovadă că i-a dat, e vorba de 360 de lei care vor fi plătit recenzorul șef și ceilalți 5, 6, 7 recenzori care i-am avut de teren. Deci ăștia sunt bani, acolo merg, nu ne-a dat nici mai mult, nici mai puțin. Adică 360 de lei avem, 360 de lei cheltuim. Trebuie să-i dăm la cei care au făcut acțiune. Dar dincolo 2.000 de lei, am considerativ că de la învățământ, de la partea de bursă, de la partea de cea, au luat 2.000 de lei, care înseamnă 20 de milioane de lei. Nu e o sumă mare, o sumă... 2.000 de lei, parcă ați zis, nu? Da, da, 2.000. 20 de milioane, e o sumă mică, e o sumă. 20 de milioane. Deci vrea să-i dă. Comisiile. Comisiile de salvare. Da, da, da. Tu pune la voapții. Eu mă amții. Da, avem oapții. La what? Nu vreți să fii plătit? Da. Întreb, nu vreți să fii plătit? Vreți cineva să mai face ceva? Nu vreți să fii plătit să fii la recenzare sau nu? Da. Da. Pe că altceva ține. Să nu mă abțin, că asta este. N-am avut ordinea de zi. Ceea ce am primit eu, nu am. Da, nu, da. Asta e, asta. Deci a fost timpul... Da, nu, asta e chiar, da, bun, gata, că acum ți-a dus și motivul, da. E bine. Nu trebuie să uitați că scrie. Nu, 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 nu trebuie să știe. Am încredere în ce spuneți dumneavoastră, doamne. Acum s-a spus pe voi. Da, scuze, la început că mă ținem în scurt. Da, dar s-a votat pe voi. A venit târziu banii și banii trebuie să dau la oameni cu oameni. 26, pe 26 a venit. Da, și a venit pe 26 și 2 zi. 28, n-a avut. Nu, dar e bine că știu motiv, am zis că nu vreau să plătească. Totuși, ordinea de zi s-a votat, dar apoi de ce o abținere? Da, cum considerați? Trecem la punctul numărul 7. Desemnarea consilierului local în Consiliul de Administrație al Școlii Gimnaziale Coțofănești. Am mai avut-o și în ședința trecută, dar acum azi s-a modificat, s-a modificat ceva și de asta da. Revenim la... A venit domnul Baciu cu altă adresă, pentru că noi am luat hotărârea de aprobare în data de 29-a 8-a. În data de 30-a 8-a a apărut un alt ordin al Ministerului Educației Naționale și Cercetării, UMEN, numărul 5154, care era 4629. Ca să fie în baza noului ordin, să reia și eventual s-a propus în proiectul de hotărâre să rămână aceeași... S-a schimbat data. S-a schimbat data. S-a schimbat numărul de... Da. Persoanele fixate. Persoanele rămână cele. Cine? Domnul Ivancescu și domnul Răuță. Da, da. Da, da. De asta știu. Și-o zis cumva pe altcineva să modificăm și oamenii? Nu, nu? Am mai ca să cumva tot de-aia. Dar nu, eu știu. Întrebăm. Să nu fie probleme.
Referat de aprobare. Proiect de hotărâre privind desemnarea a doi de prezentație Consiliului Local Comunal. Da? Nu știu, păi, na, eu știu să nu am pretenții. Atunci întrebăm comisiile, dacă e ok, dacă asta trece la vot, da? Haideți să votăm, da? Aveți ceva? Ține-l, nu? Bun, am ajuns la diverse. Dacă cineva dorește ceva, nu știu, vine cu ceva propuneri, ceva probleme comune. Jean. Dacă nu sunt, declară ședința închisă și asta e.